Dacă înveți la matematică, vei descoperi o plăcere intelectuală extraordinară. Vei descoperi o bucurie fantastică de a rezolva probleme. Dacă insiști pe ceea ce nu știi și este greu și vei depăși acel prag al greutății, vei fi cel mai fericit copil, cel mai fericit elev, cel mai fericit student atunci când descoperi o frumusețe fără egal, cum este matematica și rezolvarea de probleme. Cea mai mare bucurie intelectuală, cea mai mare fericire și satisfacție a minții este să devii bun rezolvitor al problemelor de matematică și să-ți iei examenele cu note mari peste 9, peste 9,50, chiar cu 10. Descoperi această bucurie extraordinară, fantastică, acest spațiu extraordinar al minții pentru a învăța matematica și vei lua note de 10 și vei trăi în interiorul sufletului tău, al minții tale, al inimii tale, cea mai mare bucurie și cea mai mare satisfacție a sufletului și a minții tale. Nu există bucurie mai mare și plăcere mai mare de a rezolva și de a fi capabil să rezolvi probleme dificile la matematică. Și un roman. Matematică și literatură. Romanul Rafael, personajul principal, este un matematician. Învață la matematică, este cea mai mare bucurie, satisfacție, plăcere și și determinare și victoria minții. Învață la matematică.